Bine v-am regăsit la un episod din Black and Load. Intrăm acum în joculeț. Ok. Hai să intrăm în joculeț. Atunci când vom face și vom ajunge la levelul chiar ca să voi. Da? Bun, hai să jucăm. Mă bag. Eu o să mă bag. What? The line com. Accept. Acum nimeni nu-i. Hai că voi începe joculețul. Hai să jucăm. Așa. Ești gata. Oh my god, 3 mingi, ești nebun. Bă, nu am votat cu Skullblog. Nu vreau Get House. Nu are apă, are lavă. Trebuie să iei tot, să își blochezi caracterele ca să începem odată. E bune. O, da. Ok, hai să jucăm. Și sunt al doilea Ready. Da? Sau al doilea. În fine, sunt Ready. Și ce rapid a început. Cea mai rapidă partidă a început. Vreodată, ever. Bun. Să jucăm. Asta este ce mă... este... Nu te cred. E cu apă? E cu apă. Și mapa mea chiar este, boss. Da, ei au votat cu asta, deci ei au votat de mine. Nu eu. Fuck. Bă, nu știi că asta trebuie... Asta trebuie ascunsă, motherfucker. Taci! Robert! Fă-te, domnule, știu eu frumos că pufnesc. Ce vrei? Scuzați-o pe vărșoară care-i... Pe vărșoară. Și pe de altă parte, trauma emoțională poate suferi chiar și la un banal vaccin. Este foarte mult evitată, ceea ce traumatizează nu este procedura medicală în sine, ci separarea copilului de persoanele alături de care se simte în siguranță. Există însă și cazuri în care părinții se sperie sau devin recalcitranți și îi încurcă astfel pe medici. La Spitalul de Copii din Iași, personalul discută cu părinții atunci când este cazul să recolteze probe de sânge. Dacă aparținătorii sunt suficient de calmi cât să nu streseze și mai mult copilul, li se permite să asiste la actul medical. Starea de stres, agitația, panica părintelui se transmite la copil și atunci nu mai pot să realizez o comunicare eficientă. Am avut situații în care prezența părinților a agitat mult mai mult copilul. A trecut de câteva ori prin această experiență. Un ochi! Da, filmez! Da, cum te-ai găsit, nu? Scuzați-o pe mătușa mea care mă disper deja, nu știu. Și el are. Are. Stai că ăsta n-a făcut acum egală. Așa. Și mă spune și pe astea. Premiul Nobel pentru pace a revenit din acest an Quartetului pentru dialog național tunisian, revenind cu justificarea prestigioasei distinții după pauză. Rămâneți cu noi. Oh god. What the fuck?
închidești. Au acoperit-o bine, nu glumă. Am făcut copaci. Trebuie să avem copaci. Cu Orange ești conectat la tot ce înseamnă familie pentru tine. Stați, vedeți că vă cădea toată asta. Bună. Ce strici asta? Așa. Politicos, nepoliticos. Eu iau. Nu știu, chiar nu știu ce ține de făcați aici. What the fuck? Uite-l mă pe ăsta. Du-ți frate aici, frate? Ok, aici pe cele acum. Da, te chiar uite. Trebuia să stau pe aici. Dar vreau să faci așa o chestie. Dacă tot timpul până să preferată, dar nu cu ninja, cu altul. Dar în fine, uiteți, mergem aici, știi așa? E cam apa mea preferată. Să mor eu de ele și o să fac doar partea asta, pentru că nu am să ce și pentru partea altă. Așa că de asta. 2, așa, punem, hai mai multe. Tot așa, și mai mult aici. Oh, God! Fuck! Punem. Vreau să pun unul de ăla. Și chiar o să pun. Ce? What? Nu am. Ok. Și am ajuns. Facem ultima. Începem meci, ok. Trebuie să termin aici. Fuck. Asta e. Asta jucam. Trololoi. Uee, ce tare te aruncă. Știi cât e așa de mult fall damage? Ce tare. Păi asta zici cum vine asta aici. Nu de aici și vine, ok. Da, uite, mai are asta trecut. Dar hai să mergem în baza lor. Să le atacăm. Dacă tot vine băiatul ninja. Fuck! Să nu exagerăm. Tusea uscată. Tusea productivă. Barcalmotul simte scapul natural de aproape toate tipurile de tuse. Combinații eficiente de plante eliberează grii respiratorii. Să termină și o de filmat, da? Și va dura ca să știi. Oh, God! Holy poor fucking piece of shit. Damn it! Uite, frate, șo. Peste tot. Viață. Mă bag eu la fuck. Ești rece. Bullshit. Ești rece. Ce înțelegi o siete? Oh my God. Acum stai să-ți dau. Eu am că trebuia să facem. Așa. Așa mereu că trebuia să facem asta. Trebuia să ne... Uitați-l. A meu! Fuck! Suck my bitch! Fine, hai să mergem pe aici. Să vedem pe unde vine el. Uite-mă cât de mult o să... Hai că să se distrugă. Gata, cred că e destul. Viene să cazi, nu mai faci la mami. Astăzi este vineri și dacă e vineri,
Da, Diana, azi e vineri, ce nu știai? Motherfuck! Wow! Cât damage mi-au luat. Fuck you. Mai băgam în angul. E, asta e cum mă puturcă pe aici. Dacă nu vreau să puturcă pe oriunde. Sunt pe aici. Ah, nu mă avem. Nu mai este. Haide, bă! Mor! Doamne, fraților ăștia. Oh my god. Știam că nu a fost o idee bună. Știam eu. Oh my... Se face o lună, un an, și atât s-a făcut anul. Dexter, baby. Mă bag eu la... Oh my god, turete. Fuck! Nu ce dracu. Că l-a pus un spawn point. Când v-am zis eu că nu mai avem loc de ei? Deci ei sunt niște bătrâni, domnule. Vai, dar nu, dar cum? Avem 2 fire de coral în dreapta. 2 fire de opaie în stânga. Și le-am ras. Nu le-am băut. Oh god. Uite-ți pachetul. Da, vine și spune, auzi-o pe set, avem și noi în casă, zic că avem Pachetul. un fir de păr. Nu este adevărat la Vreau să spun Văd că ești ajuns să taci bază. și celor de acasă, măi, domnilor. Ah, l-a luat ăsta. Fuck. Deci, cu cât sunteți mai... cu atât sunteți mai interesanți. Hai să ne punem asta. Adică de ce nu? Și da, nu se vede exact cum puteți vedea voi acolo și azi vede chiar mult mai bine. Culorile, mă refer la ele. Că dacă cu telefonul la fel se vede. Oh. Fuck. Ah. Nu-i corect. 7, 6, 2, 1. Stai că vreau să merg cu uite așa. Și m-am teleportat. Bun. Și acum punem asta înapoi. Și mergem iar să tăcăm. Și aștia eu pe aici. Bun. Dacă ei cred că vin eu pe acolo. Hai să mergem. Vom ataca prin partea asta. Încerc să depistez și eu unde și-au pus ei în altă. Și putem să mergem pe aici? Normal nu putem. Nu putem să mergem pe aici. Mergem mai jos. Am rămas la povestea în care eu mă întâlnisem cu un prieten al meu. Da, cu fata din Constanța. Și ajunsesem să mă mut la ea. Vă zicea cuș, enemy bus under attack. Dați și acolo încoace și am ajuns aici. A, nu ăsta care v-a spus sparge. Fuck. Trebuie să mergem un pic mai sus. Ok, atunci o luăm pe aici. Oh, God. Era o liniuță, nu era nimeni. Pe mine m-a bucurat chiar foarte mult asta. Deci chiar m-a bucurat pentru că m-a spus să fac o familie și chiar atunci
interesat cât de puțin că nu are un părinte trecut pe certificatul de naștere și am decis să mergem să fiu trecut pe drept acolo. Ok, deci va trebui să mă duc cumva pe aici. A fost de acord, a fost foarte fericită. Face caroți cu căsuță. Vedeam că Poate are Și reținere, dar stomacel. mi se pare un gest Stomacel. asta am simțit așa am făcut. Ce s-a întâmplat ulterior? Că înțeleg că toate mergeau către tine. Da, s-a întâmplat că eu m-am îmbolnăvit. Te-ai îmbolnăvit? Da, cu coloana. Stând mereu numai pe vas, în apă, urc mereu, am început să am probleme cu coloană și a trebuit să stau Cicința. Vizitul caroți. timpul în care Boară. făceam naveta, nu mai la spital acasă, înapoi la spital. Și salariul nu Salariul. Care am vărat așa. nici măcar concediu medical. Pentru că atâta Oh! Mama! nu eram bărbați, nu Apă din guriță și-ți mai dau. Papă, Diana, lasă-o. Dar ce e ăsta la Da, am una și mai apărată. Am început de guriță așa. Deci, să vedeți. Aha, cheamă la mult mai aproape. Tot că tot pe aici, așa, deci nu așa, ăla. Ăsta și nu pune fix aici, așa. Ușura! Bun, și ce s-a întâmplat? Stați să-l pune, uite, chiar aici, așa, fix aici, așa, și... Da. Acum, să ne ocupăm de... Dar a rămas însărcinat. Suntem pe unde mergem. This is under attack. Oh, bombă! Ce tare și-a făcut pe sus ăsta, ăștia. Nu știu cum mai bun, nu? Wow! Chiar când s-a dau seama cât am muncit. Dar ea nu voia să te muncească? Ba da, i-am propus să merg în Anglia, să lucrez acolo. Știa foarte bine limba engleză și i-am propus să merg acolo să... Hai mă, că te bătrân. Te duci tu prima dată, te angajezi și după ce îți găsești de angajat acolo și ai de muncă și ești stabilit într-un anumit punct, să ia și băiatul, să ia și fetița și în final să vezi acolo. Adică să ne Dar stabilim acolo. voi v-ați căsătorit? Nu v-ați căsătorit, doar ați trăit așa. Nu, am trăit pur și simplu împreună. Și a fost de acord. A fost de acord, a plecat și a găsit de muncă acolo la o familie de bătrâni. La făcută de ei, domnii au fost foarte generoși și au lăsat-o și ca să locuiască acolo. Sunt singur, hai că sunt singur care te... Și ăsta l-am câștigat. Deci vă scrie Robert 2005 Hazistroy, adică eu. Și Robert 2005 Hazistroy the Bay and Base. Adică eu, că eu sunt Robert 2005. Mob After Version 3. What? Nu mi-am mai dat. Ok. Asta chiar e foarte bine. Next unlock, no little. Așa că îl fac. Bun, hai să jucăm iară. Alt rank. Am făcut rank up. Oh my fucking god. Asta e deja joc. Hai că intrăm, frate. Au și ei un ninja. Îl cheamă Neptun, dar și noi mai avem unul. Hehehe. Ok, să jucăm. Ok, ce bază a fost atacată? Niciuna. Ok. Îmi place. Da, asta avea început. Ok, atunci hai să ne teleportăm la bază. Stai puțin, dar unde e baza? M-am pierdut. Hai să mă, unde e baza? Uite aici sunt unul mic și unul mare. Ce tare are, unde sunt? Aha, sunt aici. Dar baza noastră, ce că ar fi partea aia? De acolo, acolo e baza noastră. Cea mare sau cea mică, chiar nu știu. Văd acum.
Este ce bază aici. Am ce bază, dar ce naiba e frate aici? Unde-i dracu baza? Păi fraților, deci la eu arată. A, uite. Oh, fuck. Mama, I'm dead, I'm dead. nu vrea. I'm fucking dead. Hai să vedem unde-i baza. Și că ea ar fi fix aici. Dar eu nu cred asta. Uite prostie. Este și băiat. Păi bune, ăsta e cubul apărat. De-aia ca să-mi fac viața full. Mi l-am pus ca dead. Și el. Da. Da. La vârstă chiar foarte mică. Eu am auzit că la 28 de ani se pare ceva extrem de mult. Nu sunt singur și Doctorul stomace. Băieți, nu ăsta e cubul nostru, fraților. Acolo e cel mai mare cub. Partea aia la altă. Da. Dați pe aici și ce vedem e cel mai mare. Ia zi unde e la mare. E aici? Nu? Fuck, nu cred. Ia zi. Deci, cred că e sus pe casă, oare? Nu cred. Nu mai întâlnim pe care să fie sus pe casă, deci nu cred. ai fost ceva? Că n-am da, Mother. Ok. Să vedem unde e celălalt. Aha, uitați aici. Aleluia. Ok, deci aici este. Cât e de mare? Cum e? Să vedem chiar faci de cu asta. Ah, stai că... Oh my god. Fuck. Bullshit. Ăsta e cel apărat. Ok, ăsta trebuie să-l apărăm primul. Apărăm celălaltul. Dacă îl sparg pe celălaltul, atunci pur și simplu vin la așa câteva bucăți și gata. Ce dracu? Doctorul stomaciol. Ok. Voi faceți acolo așa ceva, iar eu fac contați pe aici și îmbunătățesc drumul. Gata. O vulpi. Nu-l caza. Și pe așa. Mai trebuie să ne Gata. Dă-te, motherfucker. Motherfucker. Doamne, fraților, nu lasă nimic, chiar și ți dracu. Hai să urcăm sus. Să-mi iau viață. Așa. Să scaut acolo, te-ai și ajungem. Ok. Da, fi. Trolloloi-hu. îmi doresc să... Adică... Mama, vino, da! Mama! Adică relație cu ea... My god. Fuck! Motherfucker! Suck my bitch! Baza și cubul. Cubul nu e așa de important. Pe când baza e foarte important. Și așa îmi place că fugi și rapid, scață peste tot și multe alte chestii. Îmi place ce pune el pe jos, că pune astea, una alta, să nu zbor cu parapanta și tare. God! Oh! Fuck! Uitați-l mă pe ăla. Uite-l! My god! Neptun! Ah, motherfucker! Puteam să-l iau, zic că viața am scos din trânsul. Vreau să-l căpăce, să-l sparg. Păcat n-au reușit. Hai să mergem iarăși înapoi ca să
un om. Nici nu știu de cât timp filmez. Am 25 de minute. Și ceva. 25 de minute și câteva secunde. O, dacă aș face și vă dați seama pe de departe. O, dar chiar de ce să nu o fac? Chiar o să o fac. Să vedeți și voi la ce vom fugi pe aici. Va fi bestial. Dar și tu ai făcut căcuța anul trecut. Stai să vedeți, doar. Am făcut. Da, va fi foarte tare. Eu n-am făcut anul trecut. Că Bun, acolo cred că am ajunge. Hai că ajunge. Ah! Fac! Viață. Oh, god damn it. Ok, hai să mergem pe aici. Oh my god. Mama,